Salutare, ghiciți ce reparăm astăzi, surpriză, surpriză, un iPhone 15 Pro Max, multe în ultima vreme, ce-i drept. Avem unul care nu pornește, i-am desfăcut shield-ul și ecranul și cum suntem obișnuiți, îi dăm prima dată cu supply-ul, ceva nu-i bine aici, să vedem. Acum bun, se vede bine. Încercăm o alimentare pe portul de alimentare. E absolut irelevant, nu înțeleg de ce testez chestia asta de fiecare dată, dar o fac. Mulți îmi trimit telefoane și zic, nu, l-am pus, nu trage nimic la telefonul, nu trage pe ce, pe alimentare. Să vedem, vedem acolo la USB supply, 3 mA, are un spike de 30 de mA, pică nas. Bun. Aia înseamnă, dacă vedem spike-urile astea, înseamnă că clar avem undeva un scurt pe placa asta. Să găsim aici ceva de sprijinit și cel mai simplu să ne dăm seama dacă chiar este scurt și ce fel de scurt este, e să-l alimentăm pe sursă. Dacă găsesc mufa, asta cred că este 13, 14, 15 Pro. Bun. Punem mufa, o vedem acolo la PSU1, da? Pornesc sursa în 3, 2, 1 și avem direct un scurt de 5 amperi. Pui, 5 amperi, oameni buni. E ceva teribil. Scot placa, pun pe pauză că durează mult până desfac 5 miliarde de șuruburi. Și revin cu placa scoasă să vedem mai exact ce se întâmplă și unde. Da, bine, știți ce urmează? Am scos placa, îi facem o inspecție vizuală rapidă, scan, totul e ok, nu se vede nimic dubios, am scos și bureția aia. Vrem să vedem unde se încălzește. Hai să-i punem mufa de la sursă. Așa, să ne punem noi să vedem și camera termală, să o pornim și să vedem care ar putea fi problema, dacă ar și porni astăzi. Sursa, nu sursa, camera termo. Bun, o vedem aici, hai să vedem, o să-i tot dau drumul la sursă cât un pic, să vedem unde vedem căldura. Bun, se încinge sub shield-ul ăla, nu mă prea interesează pe mine, aici nimic, vedeți voi aici sub shield, se încinge, e normal să se încingă că pe acolo se alimentează toată placa. Ok, nu văd nimic deosebit așa, hai să o punem cu craci în sus, să vedem pe verso dacă se vede ceva. Da, și am impresia, nu cred că greșesc aici, hai să vedem. Vedeți voi cum se încinge ceva aici lângă mufa asta de pe spate. Înseamnă că avem un scurt pe placa de jos. Că foarte repede, foarte repede vine căldura, se vede, o pornesc în 1, 2, 3 și, vedeți, și a și apărut 1, 2, 3 și, clar, este pe placa de jos. Asta e veste proastă, pentru că trebuie să desfacem plăcile, apoi să le facem rebuild, să le punem înapoi. Bun. Punem pe pauză, că avem multe filmulețe cu plăcile de desfăcut și revin când sunt desfăcute și pregătite să-i dăm. Da, bine, am desfăcut plăcile și am curățat cât de cât maglavaisul ăla de rahat. Bun, și acum hai să ne uităm, era undeva, se încălzea pe aici prin zona asta, nu? Zona asta coincide cu partea asta de aici. Hai să vedem care îi pe main, care este condensator pe VD de main.
Cum să facem? Să facem așa. De exemplu, așa, și mă interesează dintre ăștia, sunt pe main, da, sunt pe main. Bun, deci unul dintre ăștia se încălzește ca un prost. Nu văd să fie crăpat niciunul, așa că cel mai simplu e să injectăm puțin. Hai să revenim like that. Așa. Să punem aici un recall. Bun. Dăm cu 0,9 volți. Așa. Să punem să vedeți și voi. Pornim și sursa aia și vedem la PSU2. Da? Asta s-a oprit, că a murit. Nu ai nicio problemă. Deci noi uităm la PSU2. Prindem aici o masă. Bun, și punem niște alcool. Un pic, nu mult. Cam 5 litri, e suficient. Și să vedem unde aș putea să pun, uite, pe nemernici ăștia doi mici. Da, și clar se încălzește un condensator dintre ăștia trei. Și cred că este ăsta cel mai dincolo. Deci din ăștia trei, cred că este chiar ăsta de aici, să vedem. Da, vedeți cum se duce de pe el direct. Poc. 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 Bun. Îl dăm afară. Firar mama lui Anaibi. Să deconectez sursa. Bun, că nu m-am bâzi aici. Și să opresc un pic programul de surse, că s-a căcat pe el. Încă am mutat ceva la sursa asta la alta. Asta este. USB start, on start. Bun, e bun. Deci am zis că e condensatorul ăsta, cel mai din coace. Să vedem cum îl putem forța noi. Pe nu putem, că e prea finuță, ca o domnișorică. Uite, îi dăm cu asta. Așa, mai încetuc să nu-l rupem și pe cel de lângă. Bineînțeles că îl schimbăm. Da, altă dată. Altă dată schimbăm condensatorul ăsta. Bun, și acum nu e glumă, nu râd. Nu facem mișto. Dar hai să vă explic ce se întâmplă. Vedeți voi, aici este baseband CPU. Baseband CPU ăsta are underfill peste tot. Da? Underfill mai găsim și aici, între toate bobinele astea. De fapt nu e underfill acolo, că e numai lichid. Dar aici este baseband PMU, este chipul de alimentare de la CPU de baseband. Dacă eu vin cu căldură mult aici, voi risca să flotuiesc chipul ăsta de aici. Bun, și aia nu-mi doresc să fac. Așa că hai să conectăm acum în diode mode multimetru și să vedem pur și simplu dacă mai există scurt pe condensatorii ăștia. Și n-ar trebui să mai fie, vedeți multimetru sus. Da, am o valoare de 0,355 care este bueno. Bun. Am și zgâriat aici un pic, nu-i problema. Da, cam asta a fost toată reparația. Mai stăm 2 ceasuri să le punem înapoi plăcile, să facem rebuild. Da, astea sunt telefoanele de a costă, că timpul costă. Pun pe pauză și revin când e gata rebuild-uită placa. Da, bine, haideți să vedem adevărul cel de pe urmă. Am lipit plăcile, le-am pus aici, în telefon. Hai să punem să vedem și partea de alimentare, de încărcare la USB supply. Da, vedem că nu mai face figuri, chiar negociază, a trecut la 9 volți. Telefonul pornește. Trebuie să pun o bucată de hârtie pe el. Să nu ne facem de minune, să fie vreo fățucă acolo. Bun, telefonul a pornit, îmi zice că nu avem niciun SIM.
Nu prea este o față, nu se înțelege nimic de aici. Totul este ok. Da. Asta a fost filmulețul de astăzi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dați-mi un like, subscribe dacă nu ați făcut-o și ne vedem în data viitoare. Salutare!